Hopa! A venit Peugeot 408 în România. Eu deja am făcut review la Barcelona, ceea ce înseamnă că nu mai rost să mai fac a doua oară. Așa că am venit la Craiovița să vedem cea mai frumoasă mașină, punct, nu că franțuzească, punct, din punctul meu de vedere, a anului 2023. Peugeot 408. La cameră, Automaster și Mihai Popescu. Undeva prin spate acolo este și domnul Robi Preda. Și am zis să facem episodul așa că, dacă tot i-am făcut full review, îl aveți pe canal, mai facem încă o dată cu băieții aici, da? Deci nu mai lungim, sună telefoanele, mașini cu Luci Popa, începe! Și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un weekend, un city break sau orice, intrați pe mașinilachee.ro, de unde puteți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă aveți deja o firmă de rent-a-car și vreți să vă creșteți vânzările sau să aveți tot managementul firmei într-un singur loc, dați-le mesaj băieților de la mașinilachee.ro, aveți linkul în descriere sub butonul de like. Hopa, hopa, să trăiți, domnule. Da, toată lumea, fii atent, fii atent. Da, ia. Fii atent. Deci, vezi culoarea de la mașina asta? Dacă Da, vă amorsareți, vă ne asortarăm cu toții. asortareți amândoi. O vorbă. Dacă noi, păi dacă combinăm culorile noastre cu ale tale, le facem pe astea. Dă și mie chiar la Peugeot. Ia-o. Ia. Hop. Ia uite, Peugeot. ia uite câte mărci am aici. Ia uite. Da. Ia. Bă, vezi, ce mă. făcuși, mă, Fugi nearu? cu Opelul până acasă repede. Ziceai să mai mi-aduc aminte de BMW-ul. Când mergeam eu odată și era foarte confortabil cum sunt ăștia. Dar dacă tot mă grăbi să ajung repede, Vezi că veni cu Audi. tipul Da, asta. vezi că în Touareg am o șapcă cu Lamborghini. Zici? Că tot sperăm că Popa ne aduce și nouă. Vrei un Lamborghini? Eu, de tot? Ha, nu Vrei, că mă, e îți scumpă aduc la filmare. întreținere. Pe bune. Bă, tu ești chiar fantastic. Păi da, uite, ăsta e Lamborghini Urus de buget. Nu e. Alo. Ba e. Dacă Uite, și... te sună mașina care ușă deschisă. Unde are reușit? Ia, uite. Popa, N-are. Da. ce putem să spunem despre acest Peugeot decât că este îngrozitor de foarte frumos? Aoleu, când auzi îngrozitor mă gândi că gata. Fii atent aici. Peugeot 407, toată lumea știe, mult iubit. Da? E o chestie interesantă cu nomenclatura asta la Peugeot. 508 a înlocuit 407 și 607 și 508. da, 508 și 408 a revenit acum. Ei zic că e segment C, dar e mare mașina, știi? Ei zic că e segment C, e făcută pe platformă de 308, ultima generație de MP2 și e mare, dar chiar și inginerii când am fost în Barcelona au spus că e segment C, nu e segment D. Deci Păi, asta e clasă După compactă. empatament și după distanțele dintre axe se consideră. Da, dar tot lungă e, chiar și așa. Dar concurează cu ce concurează? Renault Arcana, Hai bă, du-te bă de aici. BMW Seria 2 Grand Coupe și Mercedes-Benz CLA. Nu zic eu, au zis-o chiar cei de la Eu Peugeot. zic că concurează cu Hyundai Elantra E mai mică decât... Nu, la lungime e și pe ca acolo. aspect așa, știi? Da. Cu Skoda Octavia nu poți să concureze la Deși aspect. cu Skoda Octavia, fiind tot clasa aia, tot lungă și are tot liftback-ul ăsta, portbagajul ăsta de tip liftback. Fii atent aici, n-avem ștergător pe spate, pentru că avem urechile astea de pisică, Și nu se va cu rol aerodinamic, da. Să știi că eu n-am reușit să o murdăresc. Bine, Mihai, bă. Ia ziceți, domnul Preda. Ce ne facem, domnule, dacă avem nevoie să îndreptăm aici un pic? Aici nu mai Ce îndreptăm. ne facem aici? Ia uite ce... Auzi, ai Plafonul. bateriile, că am impresia că sunt din ceva. Fibră. Se schimbă cu tot. Dar uite plafonul, ce dungi frumoase are. Dar fii atent, dacă o agăți un pic aici, pac. Ce ne facem cu dungile ăștia? Tăie mari. Cât plânge omul ăla, pregătitorul? După ce îi dau 10 baroase și zic, hai că e gata. Păi nu, o faci și tu pe Mie casco. știi de ce mi-e cel mai frică? Ia. De culoare. De culoare? Zici tu că nu mai iese? Fai de cap, mă, culorile astea și Peugeot e renumit. Da. Pentru mă rog, că- paleta asta de culori Ați văzut? moderne, Verdele ăla de la m-a dus pe 308, ce mișto era. Și asta la fel. ca aspect și ca, așa, nu știu, ca impact de culoare, nu au nicio marcă nu are culorile lor. Uite câte forme și suprafețe. Eleron, dar după aia vine aici, după aia aici, după aia aici, după aia tot așa. Vrei să știi ceva? E foarte greu de spălat aici în zona spate. Eu am spălat-o acum, e foarte greu de spălat. Trebuie să insisti. Da, trebuie să insiști. Dar asta e, frumusețea cere tribut. Apropo, tu știi că prima mea mașină a fost un 405. 405, da. Dar știi ce nu înțeleg la ea? Bine, dar probabil că bara de spate e lăsată atât de mult nevopsită ca să fie cu overfenderle. Pentru că și toată vopsită în aceeași culoare arăta demențial. Știi? Asta vrea să fie un liftback coupe crossover. Deci e o clasă pe care nu mai vezi. Și chiar dacă e făcută pe platformă de 308 și are aceleași trăsături oarecum, la asta au insistat mult mai mult pe partea de design.
Adică vezi cât de mult au lățit-o aici față de restul mașinii? Cumva... Uite cum vine aici, o dungă așa, o umflătură pe aici. Pe aici una, pe aici o vale. Bă, Astea sunt oare aluminiu? Nu, cred. ia uite-vă, domnul Popa. Ce? Tot așa, mașină stată. Mașină stată, da. Da. Asta Și chiar e ce mașină facem? stată. Ăștia s-au dat jos? Da, Sau sunt la mișto? ăștia sunt plastic. Se dau jos, sunt aerodinamice. A, și rămâne mai mult spațiu. Ia pe aici, are prin spate ceva. Da, are. Da, și are și capacul ăsta pe care se ia de aici să vezi Am văzut pe Michelin Prezoanele. Alpine. Sunt Alpine așa, nu? alpin, da. Alpin De iarnă, 6, de ultimele. iarnă. Și Evident că carenaje costă în tare. iarnă. Dar uite ce interesantă soluția asta de carenaj de tipul ăsta, vezi? Da, e tare. Ăsta e Da, cel la mai- stupă complet. Complet, dar știi de ce bănuiesc eu că au făcut și la unele modele de Audi, să zicem, pe alea, sau Mercedes, de sunt ca de mochete. Le-au făcut, că cred că sunt Inclusiv mai, Volkswagen. Ca să spargă izolatoare. apa altfel, știi, nu, când mergi. izolant fonic, că sunt mai groase. Dar ăștia sunt mult mai bune. Alea, dacă dai cu jetul, Știu, se deformează. se deformează. Oricum, ca așa, mi se pare o mașină foarte sofisticat făcută. Adică cu multe chestii Da, de tehnologie în ea. Bă, Asta e e o făcută în mașină- Franța, popa. da. Franța. Și mai există și o variantă făcută în China. Dar asta La e altă Wuhan. chestie. Da. Hai să Este ne- o mașină frumoasă. Hai să ne jucăm Ei, la lumini. în că bot, știu că asta bot. ți-a plăcut cel mai mult. Botul e... Hai să arăt... Nu o mașină care e perfect. Da? E? Cum, domnul Preda, cum? Dacă așa e, ce vezi, te mint. E, stai așa, Știi că- stai. Să nu tragi capota, popa. Nu Știi trag. că eu nu mint. Da, așa Dar e. dreptate, să știi. Și lofturile sunt egale, uite, ușa cu capota. Păi e interesant asta, că până la urmă toți construiesc mașini în ziua de astăzi și nu de ieri de alaltăieri. Unii reușesc să le facă Ia să-mi spui tu, cum mie, trebuie, dacă- alții nu. Cum face grill asta, dacă vrei să o comazi, trebuie să o comazi pe culoarea mașinii. Da. Pentru că ăștia nu sunt demontabile. Nu. Și nici să le izolezi, să le vopsești, trebuie să fii, Da. Să ai răbdare. da, răbdare multă. Ei, îți vine direct vopsită, că nu știu dacă o comanzi de vopsită. Nu Fii te atent. vopsește la Fii atent, service. știi cum vine? Ia. Vine mascată de fabrică ăsta și doar ce este de vopsit neizolat. Ea îți vine cu scoci din ăla, știi? Crezi? Garantat așa vine și tu o vopsești și abia pe urmă o dezizolezi. Da, da, problema e alta. Dacă te-a pus să o izolezi, tu te Cred că, plictisești. Hai cred să că așa e, zicem. pentru că se vede urma de scoci aici. De Să bravo, zicem băi. Vedem un că pic. o izolezi. Dar ai văzut? Tu când îi luat Știi? scociul ăla rămâne dungă. Da, Și dacă dai uite cu jetul aici. tare, Se vede zic, un nu pic știu aici. exact ce procedură folosesc ei, dar oricum e o mașină interesantă și o mașină exagerat de frumoasă. Îmi plac liniile, toate liniile alea sunt frumoase. Au... E aproape Și ea japoneză mașina asta. Dar idee cine a desenat-o chiar? Nu, centrul lor de design. Nu Nu vreau are să-i unul. trimit o scrisoare la omul ăla. Da, văd cumva Ia popa, joacă-te la lumini un pic, că chiar... Da, LED-uri normale sau Matrix LED. Dacă ți alegi Matrix LED-urile, ai și LED-urile 3D pe spate. Hai să ne jucăm cu ele un pic. Și crede-mă, chiar merg bine. Deci eram în urcare și după aceea când m-am dus la vale și s-a deschis valea în fața mea, farul a făcut așa, lumină în față. Cum a făcut Moise. Nu cumva ți-a tras cineva căciula de pe ochi? Măi, să iau și tu. Moise cu apa, știi așa. Ia uite. S-au pus în mișcare. Bă, și că sunt de mici, așa când vezi LED-urile ăștia, te gândești, cât să lumină. Da. Nice. Hai și în spate. Hai și în spate. Bă, ce semnalizare are pe oglind, e micuță. La soare, vezi? Da. Da, se vede. Bă, știți ce e interesant? Mai bine unde se vede mult progresul, sau mai bine unde se vede enormul progres al mașinilor noi. Ia zi. La partea asta de blocuri de lumini. Că tehnic, că mecanic, mai au acelea soluții upgradate, îmbunătățite. Dar la blocurile optice și la cum se văd farurile la mașinile noi, tati, Da. e rocket science. SF, exact. E totul din... Poți să o faci din oglinzi, din reflectoare, știi? Dar e... Știi că eu la această rablă de Touareg am luat niște triple cu LED. Da. Sper să nu mi-a certificat. În spate avem ceață sau are poziție Uite, și jos? ceață. Nu, e ceață. Ceață pe ambele părți cu Ceață bec. pe ambele părți Foarte cu bec mișto. și în spate, da, marșarierul tot acolo. Și interesant cât de mici sunt semnalizările, știi, pentru cât de mari sunt triplele. Ia apasă și pe frână chiar. Da? Ia. Ăsta e un lucru pe care nu-l testez de obicei, că n-are cine să mă filmeze. Da. Oprește. Apasă și vină repede să vezi cum se vede. Oprește-o. Hai să uităm prin portbagaj puțin. Bun. Oho. Mare. Vrei să oprești avariile. 536 de litri la benzină și vreo 471 la plug-in hybrid. Machetă de calitate. În rucsacul ăsta ai bani ceva? Nu, Sigur? 100%, eu nu am bani.
Cum? Eu nu am bani. Mai spune încă o dată. Eu nu am bani. Frumos. Da, uite Știi și de cine e așa făcută? Știi de cine? Întoarce-te. Întoarce-te să Ia. vezi. Cine e mă omul ăsta? Mopar. Americanii de la Mopar, aia care fac piese pentru Dodge, pentru că acum Stellantis, Da. Păi și iar la Dodge fel Chrysler Jeep. să iau legătura cu ei, să-mi facă și mie una de A7, că a mea știi cum face. Dar trebuie să-i fac eu un sistem. Uite, și Da. ce se Uite întâmplă? ce sistem de prindere Când mișto are. vorbești așa Bine, rău bine. de marca pe care o conduci, urmează să aprinde check engine. Păi și acum ce vrei dacă așa e? Ce să mă mint, Doamne, să mulțumim. Vezi de ce la spun eu Dumnezeu? mereu că aia e cea mai bună? Nu se strică niciodată. Așa. Păi eu de ce crezi că păstrez Adidas și ăștia de mi-ai făcut dumneata cadou? Fii atent. Rabatezi frumos bancheta, nu ai podea plană, dar ai oricum spațiu, 536 de litri e bine pentru clasa asta. Având în vedere că nu e nici berlină, nu e nici break. E bancheta singură. Singură, da. Ai Ia. ceva pe bancheta acolo? Ia vezi. Nu cred, da? Plicul cu bani. Dai, Pac. bam, Da. pac. Bravo. Simplu Da, și și vezi, o- ai mai poți să mai dai și capacitate are mare două acum. copetine, vezi? Are și asta aici. O ai capacitate mare. Ia, trage, fii atent, hai, trage Are podeaua. și roată de rezervă? Ia vezi, Nu cred așa ia ceva. vezi. Ia vezi, domnule. N-are, Da. n-are. Dar are, vezi, are o posibilitate de a-i se Poți să-i dea pune. Poți să-i dai, da. Bă, ce Cred bună că e poate așa. fi cumpărată popa cu roată de rezervă. Cred că Uite, poți să-i vezi? pui. Așa, da, îmi place. Cu ăștia toate băgate aici în Da, chenar. ca să nu se Zonă. zdrângăne, să nu zărne, să nu zdrângăne. Bă, Peugeot Și aici? face lucruri de calitate, să știi. Uite, vezi protecție metalică aici. 12 volți. Aici, lumină bec. Pe stil LED. Becal. LED, Au bă, pus doar- ce vorbe. E LED. A, stai la dreapta. Că am, la câte unii ai văzut că fac... Și protecție aici pentru încuietoare. Și e o chestie, uite, vezi? Uite, material fonoabsorbant aici, vezi? Și mai au la Cât costă mașina asta? așa cum o vezi aici în echiparea asta, deci GT cu dotări, așa. motorul de 1.2, 130 de cai, 39.000 fără Și rabla. mai troacă line așa? 33. Face. Pentru cât e de frumos. Că și aia mai simplă în dotări, tot la fel arată. Auzi? Tu crezi că Peugeot 208 a devenit cea mai vândută mașină din Europa pentru că e frumoasă? Da? Sau pentru că le place bordul ăla? Mamă, e tot cu bord din ăla. Da. Eu asta Hai deci, de capul meu. lumea zice că vai, că nu ne obișnuim cu ea, dar uite că se vinde în draci. Știi? Domnul Mihai, Ia, domnul Preda, cum stai pe pielea asta? bă, fii atent cât e de moale. Că bună pielea, cât de Dar ia bună. fii atent aici, că este alcantara, textil și piele. Da. Și pe unele bucăți, cred că este piele, dar pe unele bucăți, gen aici, pe cotieră, Bravo, lor. Suport de pahar. Poți să-l... nu. E, nu. E, nu. Nu, da. Ba da. Jos, pahar. E bine, avem două prize de... USB-C, da. Aia de la ce mașină e popa cheia aia? Care cheie? E o cheie aici. De la Seat, Seat. nu. Mai merge Seatul altul? Rupe, Merge cheia. rupe. Cheia merge. Înțelegi? Va rămâne cheia din el. Ia uite și scaunele, că sunt de moi. Vezi? Da. Da? Eu n-am forță să dau în ele așa, să storc LED, în ele. plafon LED negru. peste tot. Mânere și la șofer. Ce-mi lipsește, că mie îmi place să-mi pun geaca, îmi lipsește Nu, cârligul. că am eu o negresă în mașină, Bă, bag una. fiți atenți care este chestia, că știți că multe mașini sunt dotate cu suport pentru haină, ori la mâner aici, Da. ori pe stâlp. În anumite situații de trafic, dacă ți agăți o haină, ori aici, tu zici, domnule, nu mă întorc cu capul așa, dar în parcări, la anumite manevre sau pe nu știu ce fel, s-ar putea să fie nevoie să te uiți și dacă te uiți Da. în haină, ai pus-o. Ei, și dacă ai 3 oameni în spate și sunt și mari și... Nu e același lucru. Nu, pentru că, uite, capul omului e în spate, dar haina tu o pui ori aici. Să știi că utilitatea cârligului e mai mare decât... Uite, vezi? Are, inclusiv dacă intră praf. Am întâlnit mașini care intra praf pe jos. Cu Prin, ușile închise nu intră praf în ușă, practic. Da, În nu mers. intră prin ușă. mers. Am avut mașină care atunci când mergea pe drum de țară, îmi ieșea pământ, nisip de la praf, pe aici, pe lângă mâner. Pe aici? Vrei să pe lângă știi? centuri. Vrei să știi unde am pățit eu chestia asta? La ce mașină? La Duster. Pe bune. Tu iar vrei să ajungi la Nu, fabrica aia? nu. Îți spun și eu la ce mașină am Nu, întâlnit. dar nu e Ia la mare. ce? Golf 3. Golf 3. Ăla de-am avut De eu. la ai avut tu. Fii atent. Și mai ai o chestie pentru scaunele de copii cu Isofix. Ai fermoar. pentru Isofix? Fermoar pentru Isofix. Și-a- E soluția Nu mai pierzi niciodată. cea mai elegantă, dar nu mai pierzi căpăcelele. Soluția cea mai elegantă și nu mai pierzi căpăcelele, dar na, se trage un pic greu. Asta O trebuie fac să unde ții acum, minte. cu mașina asta vreau să merg. Gata. Ia deschide capota, să și la motor. Eu am mers o grămadă cu mașina asta. Am mers cu 4 sau 5 408-uri până acum. 45. Ia vedeți care aveți două mâini. Uite, avem. O, ia. Mai pe unde? Stai așa. Mai găsit ceva. Ce mai găsiți?
Uite-mă cu ăla aproape de degetul omului. Fac ăsta mic. Da. Popa, asta e acela... Ce fac, Ba. domnule? Mavură. E același 1-2. A ajuns, cred că, la 4 sau la 5-a... 5-lea upgrade. Cam așa. Ia uite, bă, domnule, hai, cât ai spălat dumneata pasatul, nu să arată așa. Ia uite scutul, ia uite cât de frumos. Bă, Robert, asta este nou. Bă, Da, scutul. e nouă, da. da. Dar nici la rar vezi la mașini să aibă de-aia jos, termică. Scut metalic termic în Nu spate. e metalic, e de plastic, E dar de e plastic? îmbrăcat într-o... Da, e îmbrăcat în folie, da. Da. Uite ce exact ce am vorbit și la alte mașini. Despre fiabilitate și întreținere. Cu colierele. O singură rolă pe partea de accesorii. Da? O curea, o rolă, adică când va fi nevoie să o schimbi, nu vei avea un cost uriaș. Că dacă ai 3 role și o curea, ai pus-o. Primele... Tu că ai două curele. Ai una, asta mare și mai ai în spate, dacă te uiți pe Vibrochen, pe folia mare mai ai o Mă cutie, scuzați. o curelușă subțire care duce nu știu unde, că nu prea văd din poziția asta. Da, dar ce de ce? Trebuia să studiem și noi puțin partea tehnică. A doua, aia subțire? Teoretic ce ar trebui să facă? Pompa de apă. Asta e cu distribuție pe lanț. Da. Uite, toate ăștia vin prinse, nu ca pe la alte modele de joacă. Și toate sunt prinse pe șuruburi. Uite, pasat nervos, nu fii atent. Că mai încolo să aprinde check engine și la aia. Și la aia. Cheder de jur împrejurul compartimentului. Da, uite că e chiar că de jur împrejurul. Vezi, aici nu prea mai intră praf. Ia uite cum au făcut ăștia, nu prea sunt ei. Popa, asta este pompa de înalt. Da. Pentru benzină. Dar și ăștia firavi, uite că sunt de micuțe. Și asta de aici, dacă nu desfaci, vine pe furtunul ăsta. Probabil la asta fi sigur că îi schimb Ușurel. doar îi schimb doar burjiile la 100.000 de kilometri sau la Filtrul 80 de de... aer trebuie să desfaci ăștia pe aici să ajungi la el. Da. Cred. E ca la Bentley. Că așa trebuia să faci și la Bentley. Așa rezolva eu la o Zafira, trebuia să demontai toate ăștia de aici să ajung la filtru. Aha. Nu veni să mă ajut, te sunai, dar... E, mă sunași. Pe care număr? Cam 3. Boierii se trezesc târziu, păi am decât unul, pe ăla de... Să-l sun pe Facebook, că să-l sun pe Popa. Da. Cu câte viteze e această automată? Aceeași, 8. 8, Aisinu, japonez, 8 trepte. Nemuritor. Cu calibrarea lor, care nu subturează motorul. Asta e singura, sau mă rog, singura, printre puținele cutii din astea pentru motoare mici care nu subturează motorul. Adică chiar și pe Eco, dacă ai nevoie de putere, se duce până în 3000 la o accelerație light, așa. Și din punctul ăsta de vedere te ține în cuplu mereu și te ține în priză. În lumea reală nu sunt multe mașini mai rapide ca asta. În lumea reală. Nu mă refer 0-100 și alte bazaconii. Mă refer reprize la 25, 30, 40% pedală de accelerație. Nu e mai... Așa ar trebui să arate lichid de frână. La orice mașină nouă. La orice mașină, nu așa galben. Dar la asta, uite ce e curios, n-are minim și maxim. Și ăsta nu e transparent ca să vezi. Ca să vezi, da. Probabil că se inspectează la service. Sau ți aprinde, uite, care din aia mufă de nivel. Ce să mă Popa, Da. hai să ne plimbăm cu această mașină. Ne plimbăm sau facem întâi interiorul? Poftiți în vagoane! Vezi să nu curcăm dozele. A mea e nedesfăcută și tu n-ai adus niciuna. Ha, bun. Poate Al meu e, cu ce am? Uite, wallpaper-ul meu cu Son Goku. Ai mai pierdut acte ceva? Bă, mai ții minte portofelul? De l-am pierdut în Supra. Bă, așa, gonește musca. Mă gonește musca. Ai găsit portofelul. M-am sunat de la Toyota să-mi spună că l-au găsit după 3 luni. Era în Supra, sub mocheta, Unde o fi avut loc? de la șinele de la scaun, unde o fi avut loc, că aia e mochete de BMW. Păi bă, dacă are portofelul finuț, subțire, așa, slim. Și acum ai 2 rânduri de acte, nu? Da, Ia uzi, bă, na. am 2 rânduri de aia. Ce frumos, dai permisul odată și Dar rămâne vrei să știi ăla. ceva? Că Bă, dai portofelul ăla albastru? Ăla, mizeria aia. ăla, mizeria aia, dar mi-a purtat noroc, l-am pierdut de 2 ori, 3-4 luni. de capul meu. Ambele, de 2 ori în Toyota, de 2 ori l-am găsit. Deci nu știu Trebuie dacă... să-ți cumperi Toyota, ce să mai... N-am avut. Acum trec și eu la mașini mai ca lumea, mai Bă, ia să-i studiem pe aici puțin. Cockpitul. cockpit. Are cumva parbriz încălzit? Da, are parbriz încălzit. Nu poți să iei parbriz încălzit și trapă în același timp, trebuie să-ți alegi, pentru că e un singur modul și nu au... Păi da, e logic, că parbriz încălzit n-ai nevoie, îl iei într-o țară unde n-ai nevoie de trapă. Și trapă ți într-o țară unde n-ai nevoie de parbriz încălzit. Păi da, e logic. Păi de ce? Dacă vreau și de aia și de aia. Atunci... Dar se poate că iei una de la lovită Și-o pui. și îi tai plafonul și îl Păi pui da, ăștia. n-ai cum, că n-ai suficient spin în modulul ăla, că ți le conectezi. O faci separime. Cu buton. Știi? Românul e inventiv. Separat, Bă. o legi pe direct la baterie. Păi, Opa. Uite, centurile nu sunt reglabile pe înălțime. Da. Și ce descoperi, Robin, în spate cu materialele? stai, domnule, că nu găsesc gaura să fac centura.
când mă hotărâi și eu odată să-mi pun centura, hopa. Acum când n-ai permis. Cum bă n-ai? Cam. Ai o zi. Păi și ce vrei mai mult? Da. În spate, că n-avem... E discriminarea asta. N-avem un buzunar. Material de la de place lui Mihai. Și în față e? Capitonaj în față e, da. Și materialul e moale aici. În față materialele sunt moi în general, știi? Păi, bine că ăștia din spate nu prea contează. Să mulțumească că e mașină. Să se mulțumească. Cum ai spus, a pus banii cu tine la mașină? Păi așa e. Să râzi câte unul pe cotieră. Păi fără aceu. Era, când dai pe low, automat pornește aceu. Am înțeles. Da. Uite. Scaun Material și aici. volan. Ăsta, da, e tare. E un fel de plastic moale cusut, știi? Nu e pus peste. Știi? Calitate aer. Bă, ce Apple frumos. CarPlay, Android Auto, frumos. Mirror screen. Bun. Da. Popa. Da. Ia stai să dau pe mut în cazul în care E dat pe pornește. 7:2 consum de tine. Călătoria 1 resetează, 2-1. 2-1, da? Da. 2-1 și o resetezi. Da, ia fii atent aici. Te duci așa. Ăsta e cockpitul 2D. Stai să-i dau pe zoom. Ăsta e cockpitul 2D. Ăsta e cockpitul 3D. Ba, cât poate fi de mișto, dar pe cameră nu cred că poate fi prins. Eu știu. Dar e mișto. Însă, dacă era făcut pus o idee mai sus și așa mai departe, hai să mergem la plimbare. 2D, E? 3D, personalizabil. Îmi place poziția în care stai. Îmi place că la piciorul din dreapta ai piele, aici unde atingi pe consolă. La piciorul din stânga se putea și mai bine, dar poți jongla cu scaunul, fiindcă e automată. Poți să jonglezi mai în față, mai în spate. Astea le poți customiza, spui ce vrei tu aici, pe iToggles se numește. Și ai scurtătură de Apple CarPlay aici. Poți să o ai, poți să o nu ai, stai un pic că trebuie să... Așa, pe aia dai pe Apple CarPlay. Dar ieși, te duci în navigație, te duci în climatizare. Să zicem, te duci în climatizare și dacă e prea departe butonul ăsta, ți-ai apăsat pe Home și te duci în Apple CarPlay automat. Dar nu vreau, termină-te cu Apple CarPlay-ul ăsta, scoate-l odată și aruncă telefonul pe geam. Nu. Lasă-mă să văd cum are mașina, sistemul ei. Nu. Îl are bun, că l-am testat eu în Barcelona. Păi tocmai de asta, vreau să văd sistemul mașinii. Nu mă interesează Apple CarPlay pentru că nu să-mi iau produse Apple. Păi nu ți-ai produse Apple, dar pe viitor Apple CarPlay va include toată mașina. Adică sunt deja producători care vor să implementeze Apple CarPlay pe toate ecranele, indiferent de care sunt. Ce vrei? E pe Modul normal. de condus. E normal acum. Sport normal și eco, lasă pe normal. E pe normal. Bă, la asta se poate schimba sunetul de la semnalizare. Nu. Dar mie îmi place. Păi fii atent, eu am filmat săptămâna asta un G4 Așa. la care proprietarul nu știa că se poate schimba, se pot schimba. Bă, dar și câte avea 4 foarte mișto. Deci tot felul de cling, cling, cling. Bun, să ne întoarcem la 408-ul nostru. Îmi place. Îmi bag toată mâna aici și Îmi USB. place. Da, ventilată, răcită, da, coliera. Și ăsta e tot așa imens, dar asta nu mai e răcit. Da. Două suporturi de pahare, bază cauciucată, îți ține doza foarte bine, wireless charging, butonul de start, noul schimbător aici frumos. Mai există manuală? Nu. Nici de aici. Pe mașina asta nu. Există pe 308 dacă vrei, dar pe asta nu. Automata. Automata este singura. Volanul GT, piele perforată, cusături. Peugeot a recunoscut că mașina, da, nu este una ieftină. Știi? Bă, Adică- cu preț de pornire de 33.000 și cu aspectul ăsta, Da. într-adevăr, nu e chiar cea mai ieftină vorba bine, compactă. Compactă ca în cadran. Dar e printre cele mai frumoase. Dacă nu cred că cea mai frumoasă. Dacă nu cea mai, da. Asta, Și asta vorbim de o perioadă în care Ford Focus pas, păi urmează să. mai îl fac. Deocamdată da, dar urmează. Poate că nu mai urmează. Golf se mai face. Nu, urmează să nu mai... Dar mașina Golf asta se face. costă cât un Golf. Costă cât un Dar Golf. Golful tot a Golf arată. Da. Dacă Știi? le echipezi cam așa, tot în prețul ăla dă, știi? Asta pentru că opționalele la Volkswagen sunt mai scumpe. Un pic mai scumpe, un pic. Îmi place. Foarte silențioasă, mai ales pe partea de motor. Da. Că lumea zice că vezi tu 3 cilindri neechilibrate. De adevăr, ai niște vibrații pe care au reușit să le atenueze, dar motorul nu urlă din încheieturi, adică nu sună amatiz când îi dai, știi? Și apropo de dat, de ce mi-ai dat scaunele încălzite? Că nu mai Ca pot. să te păcălesc, să te pătimesc. Gata.
Deci, Ai oprit? am oprit. Noroc că de când merg, fac vloguri cu tine, mă dau cu deodorant și pe spate ca să nu meargă spatele, să nu mai îmi transpire. Ia uite ce trage Q7-le ăsta. Da, mă. Bă, combine agricole. Unde suntem bă aici? Deci trage, cât mai trage Q7? De tot teritoriul jumătate. Dacă e... Asta cred că mai e și 4-2, dar nu cred că era, că era 3-0. Dacă mai era și 4-2, atunci nu avea nicio problemă. Ia zi, Mihai, cum ți se pare? Bă, nu Uite, ți-a prins ăsta, becul. Ce Bă, bec? fii atent, foarte bă. frumoasă. Ia, bă, ia. Ce frumos. Mașina asta te copleșește cu frumusețea ei, știi? Ca să descoperi mersul, cu adevărat să mergi un pic pe ea, dar trebuie să, cumva să te concentrezi la mers, să faci abstracție de ce are pe ea, așa. Da. De stat stă, de mers merge. Bun, bun. Ia uite, bă, Audi, bă, tot Audi. cu căratul. Bun. Băi, e bun și Audi, mă, nu pot să zic că nu e. Dar nu, deci muncește lumea în weekend, știi? Nu să joace gard sau WC-ul. Sau WC-ul. Păi din Blălinea nu poți faci mare lucru. Hai mă, cum să ai... Păi da, poate mai vine, mai face câteva ture. Nu poți să faci, nu poți să ai Audi să ai WC-ul în curte. Păi de ce? Ce treabă are? Fii atent, Una cu alta. când îți construiești prima dată o casă, primul lucru care se construiește, știi care este? Audi. WC-ul din curte. Exact, acum să treci pe sport. Ia, dă-o și pe sport. Am schimbat ceasurile în roșu. Da. Și tot tabloul de bord, ăsta care e personalizabil oricum. Deci, Wi-Fi, luminozitate, tot ce înseamnă aici, totul se poate personaliza. Ții apăsat, pac. Și nu puteți particulariza afișele în timpul conducerii. Foarte bine, mi se Da. pare corect. Adică poți să le muți de E colo bine colo, că să spui ce vrei tu. Basic-ul și butoane fizice. Da. E bine că au pus butoane fizice. Și au o textură frumoasă și fii atent aici. Toate au o textură, da? Ascultă, se aude? Ei, avariile, alta. Avorile de plastic, astea de metal. Da. Nu neapărat, dar e altă textură ca să simți care sunt avariile, știi? Să nu trebuiască să te uiți. Ai urgență, pac, ai apăsat direct. Nu mai stai să te mai uiți. Practic e bună, poate să conducă și unul de nu vede. Stai bine, îmi place poziția așa, chiar cu bordul ciudat și cu volanul mic. Da. Stai bine și mașina merge, e responsiv așa, e vie, știi? Bravo pe jur. O să mai zic o chestie, dar ți-o zic un pic mai încolo. Aha. Și o să o vezi, o să o descoperi pe parcurs. Ia, bă, ia. Evacuarea. Am depășit Audi cu blani. Audi cu Păi blană. nu, tu i-ai dat blana la mașină și ai depășit Audi-ul. Blăni. Chiar merge, să știi. Pe chiar fuge. Vrei să știi care... Eu am mers cu mașina asta și prin România și prin afara țării. Am mers în România cu motorul ăsta. de viteză, așa, știi? Da. Ea trage în continuu, adică nu are momente în care zici că se plafonează și nu mai duce. La viteze mari, știi? Mari. Nu pot să spun care sunt vitezele, dar nu ai nicio problemă și nici pe frânare nu ai nicio problemă. Foarte ok, știi? Domnul Preda, dacă vrei să te urci la volan, Gata, domne. Spate cu doza de cola. Eu pe persoană fizică. Tu pe Că persoană mie îmi plac rău de tot ăștia. Pe jaurile. îți plac, Să lași microfonul acolo, că voi l-aveți Chiar e lăsat frumos. în față. Opa, camerele. Camerele. Pune în marșarier. Bă, ești nebun, ce camere are. Deci rezoluția e țiplă. Foai de capul, deci chiar citesc ziarul la camera asta, incredibil. Da. Vezi tot. Bun. Și setările pentru cameră, luminozitate și alte chestii. Dar e țiplă. Ia, fii atent, vreau să văd dacă merge șmecheria aia. Uitați-vă la asta, da? La camerele 360. Mamă. Uite mâna lui Popa. Că-s 1 milion, stai să mă duc să-l iau repede. Du-te, ia-l. Pac. Deci se deschide ușa dreapta spate și nu mai merge camera. Nu doar stânga. Deci când le dezactivezi pe amândouă, indiferent de ce ușă ai deschide laterală, se oprește camera. Ce tare. Oricum, da nota 10 pentru calitatea camerelor. Ce bine stai în scaun. Deci pentru calitatea Poziția lui camerelor... Luași tu microfonul? Da, am eu microfon aici. Ți-l dă Robi? Da, bă, da, e aici. Și în scaun. Și voi l-aveți pe ăla de pe... Bă, în spatele tău, Popa, am loc. Bine, că tu ai și la bărățat acum. Da, stau lăbărțat. Ia, arată locul spate. Ia de încoace.
Vrei să-l dau mai spate, mai spate? Ia de la maxim în spate. Oh, nu așa de la maxim. Dă-l normal. Da. Cam așa. Bine, este spătarul dat prea foarte pe spate. Dacă aia e poziția mea. Da. Doza ta unde e? La mine aici mi-o luai. Deschisă și? Da. Ia. Ține aici, ocupă-te de partea de filmat. Eu îmi place să mai mă și plimb așa. Să fii plimbat. Nu intră la camerele astea. Uite, Eu vreau să ajung la climatizare. păi întâi Întâi dă pe X și dă pe climatizare. A, frige mâna. Asta e. Scaune și volan. E scrocul de popă, dă drumul la volan. Păi da, dădusem pentru... Nu, e oprit, acum e oprit. Gata. Apasă pe la pornește scaunul, ca să-ți fie bine. Nu mai vreau. Și înapoi? Așa, gata. Dar ce mișto animațiile. Navigație. Asta e și pentru mine. Asta vreau să... Deci volanul la Peugeot-uri și la Citroen-uri, la DS-uri, la Opel-uri mai noi, deci frige, efectiv, nu poți să stai cu mâna pe volan decât de încălzit e. Înțeles? Aia e, da. Frumoasă poziție. Uite, mă lovesc de aceeași problemă, da? Cotul. Te stau așa. Gata, domnule. Și în rest, aici e loc. Nu mă doare aici, vorba lui Mihai. Puteau să mă umble, dar ambientale pe aici. Ambientale, da. Peste tot. Și noaptea chiar e o ambianță plăcută, da. Vezi, e o dungă așa. Pac, pac. Hai, ne mișcăm și noi. Stai, domnule. El face Popa episodul de 3 ore. Să mă uit și eu. Și acum? Deocamdată avem 30 de minute. Ce fac? Fai de cap. Gata, drive. Ești Da, în drive? da. Ești pe sport. O lași pe sport? Da. Bine, Mă lasă-o pe supără sport. ăsta, eu nu văd nimic. Trebuie să ridic volanul mai sus ca să văd bine. Ori prin... Dacă văd bine el, nu văd bine. Dacă îl las jos, Păi, dar dă-ți scaunul mai sus. păi nu vreau. Eu vreau așa. Tu vrei așa. Și așa nu văd nimic, trebuie să mă dau așa. Să mă uit peste. Depinde de om. Eu n-am nicio problemă, eu De ce țin n-am scaunul făcut sus. și ceasurile reglabile? Ar Ia fi mai ceva. mult. Uite, la ID-uri, la Volkswagen-ele electrice, se mișcă tot bordul. Hai, Popa, dar cusătura de pe volan e în funcție de pe ușă, în funcție de cusătura, de culoarea mașinii cumva? Nu, e în funcție de echipare. Zici? Da, verde e pentru GT și albă pentru restul. Aha. Și frumos să vede aripa de spate în oglindă, ia uite-te. Da, Câte lată pare. De fapt este, nu că e. da, păi este. E lățită. Oricum e printre cele mai frumoase mașini. Dacă nu, cred că e cea mai frumoasă compactă. Uite unde am eu, înainte să verific. Înainte să mă pronunț. Fac eu, bă, n-are bec aici, bă. Da, are LED chiar. LED. LED. Deci ar merge să te la toare, că tu l-ai cu galben. Și 600 de cai, 700 de cai. 800, 1000. Ai o putere pentru unul, decentă acum, Știi știi? tu că... Da, da, fii atent că... Te-o asta mișcă, nu poți să zici că- foarte bine. Uite volanul cât de precis. Și nici nu se înclină, că pare o mașină mai măricică. Da, pare mai măricic. Mă așteptam să fie mai flexibilă. Dar Bă, chiar... Știi că Peugeot și Citroen sunt în campionate rigidă, de da. toate felurile de ani de zile. Și eu ce fac? Mă deranjează Ba ăștia. chiar acum au intrat în campionatul mondial, au reintrat în campionatul mondial de anduranță cu o mașină care nu are aripă pe spate. Pentru că are tot aerodinamica sub mașină. Și arată și aia e frumoasă, vorba aia, știi? Eu văd ăștia de la încălzirea în parbriz și mă deranjează. Le vezi? Da. Ia să le vedem dacă se văd și pe cameră. Într-adevăr că și eu le-am văzut, uite, se văd dacă Da, dacă te uiți... atent, le vezi, da. Dar, da. Nu pot să spun că le vezi tot timpul. Te obișnuiești, da. Păi dai seama, eu care am 7 lentile până la asfalt, Așa? dai seama, nu mai contează încă ceva, tot timpul am ochelarii murdari. Dar știi cum e omul? Să am... Are camere, are, domnule, iau. Are, da, când o vin. Dar nu prea mă uit cine știe ce în ele. Pe eu asta v-am spus că multe dintre dotările care le plătești la o mașină nouă, s-ar putea să nu le folosești. Mulți nu le folosesc, am văzut ieri o tipă cu un G63, ultimul model, cu toate dotările, Bluetooth, nu știu ce, tipa vorbea la telefon. Asta e boală la român să vorbească la boală, telefon, da. chiar dacă orice mașină ar avea Bluetooth. Exact. Exact. Orice mașină ar avea. Dom'le, trecem pe modul normal. Dar ce noi suntem normali? Să mai lasă scaunul meu de ăsta, nu mai. E la maxim. Se lasă, dar să-i faci tu manevră de aia. Ai fost acolo. Umblăm la el. Mergem până la garaj. Hai să spun la ce e bună mașina asta. Ia, dom'le. Eu nu am întâlnit, vreau să zic că eu nu am întâlnit femeie. Dar Da, așa asta e adevărat.
doamnele și domnișoarele apreciază ușurința cu care se conduc mașinile astea. Da, am făcut sondaj. Așa. Le-a plăcut. Bă, mie știi ce impresie îmi Și mie lăsăm? îmi place. Că e o mașină destul de sigură. Știi, și fiind ușor de condus, poți să te bucuri de siguranța asta aici dacă ești neexperimentat, știi? Adică Ai zis-o perfect. te duci un pic spre Audi, adică mașina de asta de merge și piticul și bunicul, ceea ce e foarte Nu, bine. mă, nu se conduce mult mai ușor decât Audi. Da, nu există așa ceva. Există, cum să nu Ia existe. uite, direcția aici, ia fum și mie direcția asta mai moale. Mai moale? Da. Dă-o pe eco. Păi ce, eu vreau să mă dau pe sport și atunci când e pe sport să-mi fac direcția Că moale. Și mie îmi place la fel. Păi vezi, de-aia am optat pentru Audi. Deși îmi plăcea BMW-ul. Uite, simțea, schimbă o treaptă și văzut că e deal. Că e deal, să da. mă dădu una, pac. Dar oricum, Deci cutia e bine calibrată. tehnologia Îți asta dă- și din cutiile de viteze automate, fac eu mișto de ele că nu-mi plac. Dar și aici sunt evoluții mari de la, Dar eu am de mai la orice condus- generație, la următoarea generație. Eu am mai condus mașini cu E, ai ținut Volkswagen care trage un Fiat. Dar îl trage? Nu-l trage. Ba da, trage. Nu, bă, Eu nu că văzui. îl împingea. Că văzut că e moale. Funia. Îl împingea ăla cu Fiat. Îl împingea la cu Fiatul, dacă era la Funia era vale. să nu se piardă unul de Nu altul, avea nu? cum să-l tragă la vale. Asta zic că dădea frânat. Păi nu-l trage la vale, popa, îl trage de unde se fără, mă. Ia uite, Vauxhall Zafira, bă, ești nebun la Vauxhall cap. Zafira. Acum altă marcă din grupul Stellantis. Peugeot, Citroen, DS, Și, Opel Vauxhall e tot la Stellantis, Tot la adică i-a luat Stellantis. odată cu Opel. Da, a luat o dată cu Opel. Bă, dar frumoasă mașină. Și e plăcut așa în ea, vezi? E... Ia uite, are ăștia, le are aici, dar sunt micuțe, nu te incomodează. Semnalizezi ușor. Dai la far, la ce ai pe aici, trecător, față. Dar îmi place butonul ăsta. E cauciucat, vezi? Da. S-au chinuit, mă, să pună și ei un cauciuc aici, un metal pe și- acolo. Și uite piano ce bine. black, vezi? Are piano black, dar nu are piano black unde s-ar zgâria în mod normal. Are la ceasuri, Ia. ești pe eco și de-aia așa. Dar îți dau pe sport. Pe eco sunt. Da, Două ești pe pe sport. eco. Cine Dai mă pe dă sport. pe eco? Eu. Bă, tu Gata. mă dai fără să mă anunț. Ha, gata. Dacă vreau să intru acum, să mă iau cu vreunul. Și fiate, vede că derapează și îmi taie. Dar nu derapează. Câte grade stă afară? 12. Și noi avem Michelin Alpine. N-avem ce să facem. Da, dar oricum stă bine. Păi ar trebui la valoarea lui domnul Luci să aibă o echipă. Se schimbe Să în roțile. spate, cauciucurile. să dubă repede, bam, bam. Câte grade sunt? Unde filmăm? Hai, de rost de alea. Da. Rozdele, da. Sau mai bine să aibă Bă, dar nu spun că m-am dus. vrăgeală la omul la micu, gras, îmbrăcat în alb. Să stea acolo pe deal și le arunce șleap, două bucăți. Omul ăla de la Nu spun Michelin. că m-am dus pe Transbucegi pe munte acum câteva zile cu Focus RS cu cauciucuri de vară noi, 0 km aveau. Păi ce ai vrut să faci? Pilot Sport 4S-uri. Păi dar n-am știut că e zăpadă. Că la bază era Păi nu uscat. știu că e iarnă. Și te așteptai să fie acolo? Da. Și au mers, mă, au mers. Diocei. Ia. Ia. Românul cu Octavia. Bă, Octavia e Octavia. Ia. Te duc pe negură, văd de ce. Pe senzori, cuplă senzorii, că lași încet. Da. Uite, vezi acum și acum nevoie de power, da? Deci n-ai. Păi hai, dar n-ai mult. Ai 130 de cai. De frumoasă mașina și... Ce mai e pe asta? 1.6 turbo, nu? 1.6 turbo plug-in hybrid, 180 de cai sau 225. Oho. Aia e bună, 220. Aia 225 rachetă, deci da, te descurci și cu ăsta, mă, până la urmă. Dar n-ai nevoie tot timpul de viteză. Exact, și de putere din Bine asta. că viteza e și asta, doar că nu e atât de repede. Nu e atât de repede, doar că ia fără oprire, știi, nu se plafonează la un moment dat. Chiar trage cât poate, dar trage în continuu. Trage cursiv. Oricum, eu vă spun o chestie, la mașină de peste 200 de cai putere rămâi foarte repede fără permis. De unde știi, domnule? Pentru că prinde viteza repede, dici până acolo și ești din limita legală. Așa cu asta până prinde 100, te prinde și radarul, dar te prinde în regulamentar, doar în amendă, știi? Da, asta are 10-4 până la 100, nu e lentă, știi? Câți bani, domnule, una de asta? Bani. Pleacă de la 33, asta e 39, fără rablă, cu TVA. Nu știu dacă am o rablă de Audi să-l duc. Da? Duc Ia, Audi la Nissan rablă. cu capota ridicată. Asta e că și cu bărcile. Cu bărcile, Ia uite, submarinele. Bă, ce fac sunt ăștia, mă, sunt de alea cu glumesc. pedale. Sunt de alea cu pedale, Orice, da. mă, să vedem despre ce e vorba. Sunt de alea cu padele. Ia uite, Touareg cu capota ridicată. Unde e capota ridicată? Nu are pe ele. N-are capotă deloc. Ia întoarce-o, fii atent. 11,1 metri,
Așa? Diametru de bracaj, ia întoarce. Păi și eu nu văd de Touareg-ul, că vine pe urmă spulberă. Păi, o iei din bucăți așa. Apasă pe camere, papa. Ce să mai Că întorci de mult. Să duci avion. Da, da. Bă, ce are drăguț. Ia mă, ce cară ăștia aici, ia stai, lasă-o încet, Ia, lasă-o lasă-o încet. încet. Ce Îi place puterea de la... Vezi care frâne bune. Ai văzut ce retrogradare ți-a dat? Bă, papa, ce sunt ăștia? Dă-mă un pic. Sgrea de armat. Hidrobiciclete din alea, fără Stai, o, biciclete. mergi mai încet. Cât de încet, ia? Hidrobiciclete sunt, Hidrobiciclete mă. sunt, Las da. nevopsite. Mă duc la Bă, fier, dar cum mă. arată? Și Nissan-ul stricat. Care fir vechi sticlă? Nissan-ul stricat, Sunt de alea, sunt bă! de Sunt de fibră de sticlă. fibră, de altceva. Și Nissan-ul stricat, vă spune ăla cu șurubelnița în mână. Nu ne-ai băga lichid de parbriz. Da, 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 da. Dar are el o închizătoare acolo cu șurub în cruce. Pathfinder de 2.5 era ăla. Alea cam crapă motoarele la ele. Dar nu era Pathfinder sau Navara? Pathfinder. Pathfinder. Navara, adică că e Da, idee. e același. Am vrut să-mi iau și eu din ăla într-o viață anterioară. Viața anterioară. Uite, vezi, avem viteză și nu simți. Ce liniște în ea. Deci e liniște, doar zgomot. Ce interesant e unde se unesc ăștia două, cum vine gaura asta. Îți dă impresia că e un spațiu foarte mare mașină. Nu s-au dus ei cu Dar uite ce suprafețe, bam, bam, după aia VR, după aia VR. Adică nu au pus un bord acolo, știi, să fie o bucată mare de plastic. Păi, ăsta- Ai material, suprafață, material, da, îmbinarea gurilor de ventilație, alt tip de material, cusături. E un fel care nu-l întâlnești peste tot. Nu, mai ales la mașinile care nu sunt de la brandul. Da, e acolo semnalizarea. Frumos. N-au pus-o, interesant, știi de ce n-au pus-o? De ce n-au integrat-o în tablou de bord? Pentru că tabloul ăsta de bord se pune și pe mașini la care nu poți să pui tabloul ăsta de bord, ci trebuie să aibă semnalizările indiferent, știi? Dar chiar există și variantă cu ceasuri analogice, ceva sau numai bord din ăsta? Deci, asta are numai bord. Da? Dar 2008 de l-am condus noi la electric, avea ceasurile normale, știi? Da, Și chiar l-a că pus am zis, semnalizările iau așa. o mașină electrică cu ceasuri normale, parcă. Da. Ia mă, popa, un cadru așa cu orașul nostru, de ce frumos e într-o zi de primăvară, așa cu nori. Astăzi e o zi bună de făcut poze. Este. Ia să-mi faci, domnule, și mie două, trei poze. Îți fac. Bă, dar ce frumos stă pe curbe, nu se poate și ce. Îți cam place. Pe bune place. Aproape că mi-e frică. Compactele sunt cele mai ok mașini de condus, că de asta se folosește și în competiții și în tot ce. Adică nu e nici mare, nici mică, nici grea, nici ușoară. E exact cât îți trebuie, ca să ai și divertisment așa la condus, și siguranță, și spațiu, și tot ce-ți trebuie. Asta dacă o lansai acum 10 ani era clasă medie lejer. Dacă o lansai acum 20 de ani era clasă mare, da. Și acum e compactă. Dacă pui, nu știu, un 205 pe lângă un 208. Dar tu știi, ia să te uiți la filmarea mea cu 205, pentru că mie în 205 mi s-a părut că e mai mult loc decât în 208. Deși 205 e mai mică ceva. Păi e mai mică, tablă mult mai subțire, da, siguranță zero. Acum ușile au ranforsări, au airbag-uri în ele, senzori, motorașe și alte acebrice și carice. Îți cam place, mă? E precis. Pare ușoară, deși nu e o mașină mică. Da. Pare ușoară în mâinile Așa, tale, da. impresia că e ușor manevrabilă, adică chiar este, nu că-ți dă impresia. Dar Când- pare mai ușoară, ea, zici că e 206. Nu pare, Așa se simte. nu pare grea de bot, așa, când intri în viraj, nu pare, virează și se duce. Ce Dar și siguranță. Adică, dacă ai luat 2-3 curbe, deja ai învățat-o. Deja ai învățat-o, da. Dacă Se vede că execuezi- e o mașină care se adresează și publicului de sex feminin. Normal. BMW-ul duce greu. Da, da, BMW-ul duce greu. Și Peugeot-ul care ou sau cum era. Nu mai știu, Peugeot nu știu că... Și Renault? N-am avut. Și Renault... Care? De la. Ce? Cavou. Nu, Ou care e cu pân în Toyota. față. Hă? Ou cu pân în față. Lasă-mă, nu. Nu-i mașină, cum ai zis-o mă pe aia, că am uitat. Nu e vacă cum e bou, nu e mașină care nouă, știi? E Renault Clio 5. Da. Și polul ăsta micu. Polonicu. Polonicul lui tăticu. Nu mai are șaran tăticu. Am avut, Da, a vândut Golf. am avut, A avut Golf? A avut Golf 4. Ah, chiar vezi că ăsta bagă la gaz. Eram sigur. Erai sigur, a? Dar nu vezi că e fan Apple, iPhone. Hai de capul meu. Păi știu și cât am căutat eu după un acțibil de la să pun pe ușița la rezervor la Golf. Că mi-am luat iPhone în perioada aia 4, în
Dar l-am luat de la hoț. Aveai Golf 3 și n-avea, iPhone 4? și n-avea Aptibuild. Păi n-am mai dat, doar că nu ai nou. Îți dădea acțibil. Da. Popa, ce Fii mașină atent. e aia din față? Este căruță. În perioada aia, și fii atent, eu am dat 800 de euro pe iPhone 4. Haide, că Mi-am dat 19 milioane pe iPhone 4. Mi-aduc aminte și acum, am strâns bani, eram în facultate și am strâns bani și mi-am luat iPhone 4. Păi eu am fost la muncă în Italia o lună, mi-am rupt oasele. Pentru un iPhone 4. Nu, mi-a mai rămas și ceva. Când am văzut cumarul ăla, nu mai văzusem până atunci. Am zis, mamă, ăsta e diferit de toate telefoanele. Da, De ăsta mi-am nu mai e Nokia, nu mai e Samsung. Și de la mi-am luat. Și după aia mi-am luat Samsung și după aia mi-am luat 4S. Și după aia n-am mai. Am văzut Samsung, e Samsung. Eu am făcut diferențe de mult. Nea Mihai a făcut acum, de curând. Și a văzut că iPhone-ul, nu știu, nu mi-a plăcut. Da, depinde de utilizator. Uite, Samsung, sunt sigur că ăsta al meu face poze de 1000 de ori mai bine ca al tău. De fapt, am vise, are pe la 14 Pro Max. Și mi-a zis și el. Noaptea este iPhone-ul mai bun, atâta doar. Și la Bă, filmări, noaptea la eu dorm. orele filmări. Noaptea eu dorm! Noaptea eu dorm, nu am nevoie de făcut poze. Opa, copilul. Doamne, am văzut doar. Ce reacție ai? Ia uite, bă, oamenii își pun roțile de vară acasă. Ce, bă, Passat. Și mâine ninge. Și eu mi le pun acasă. Eu nu. Deci, eu mi le pun acasă și după aia mă duc să mi le echilibrez. Ca să te le dea iară jos. Ca să, da. Hai, Voi deci, știți bă, că durează la mine să schimb roțile. Întâi trebuie să le Cumperi. dau jos. Nu, când aveam la exchange. A. Le spălam, scoteam din toate găurele alea, pietricelele, le Da, puneam da, în da, saci, da, da. le puneam pe un palet. Să nu stea aia de jos pe ciment, că răcește. Să nu răcească, da! Mă gândeam, ori să le pun în cap așa, una lângă alta, orice, dar le puneam pe un palet. Le puneam la locuri ferite să nu cadă ceva pe ele. Bă, nu știi că erau cearșafuri. Cu tremure, cu... Capul meu! Păi da. Să nu răcească, ia uzi. Bă, Peugeot ăsta e impresionant, să știi. Și nu are un preț. Adică te-ai așteptat să fie, dar bine, probabil că în preț mai sus sunt deseurile. Sunt deseuri. Dar nu e departe de deseu, să știi, adică mi se pare la fel de silențios. Într-adevăr, materialele nu le ai chiar pe aceleași, dar Dar ce zice acolo? Că e un volan ce scrie ok și semnul întrebării. Ok. E ok ca să-ți pună pilotul, dacă apeși pe ok, îți face la limita legală de viteză, dacă apeși pe ok. limitatorul. Care are banca de aici, mă, uitat de alatul. Nu grăbit, îți dai seama. Dar e ruptă de mult. Păi de ce? A ruginit? E ruginit. A ruginit? Nu vă ălea de sunt rupte. Să nu uităm de consum. Nu uităm de consum și mai e o chestie pe care vreau să Ia o uite arătăm. cu pisica prin parc. Pisica, da. Bă, cum să vii, mă, cu Dar pisica văzut? în parc? Dar ce are, mă? Dar O văzut să ce vin grasă și eu. era pisica, că o ținea în brațe, nu o lăsa să meargă. Nu mai găsește dacă O e de să drum vin și eu pe cu aici. poneiul. Ai ponei? Da, la garaj. Unde ponei? Păi mi l-a adus unul să-i îndea potcoavele. Chiar, după ce o parchez, vreau să arătăm o chestie. Ia uite aici, Touareg și X5. Bă, ce-și cumpără românii, îmi place. Unde vrei să... Știi ce, domnule, merg și eu să văd cum e prin parcare, cum se manevrează. Hai, uite că se manevrează foarte mișto. Și aici Dacă avem tot. Jeep, Opel Uite și ce Skoda. frumos merge. Și un Ford Mondeo. Bă, n-am prins noi la filmare Ford Mondeo de ăsta, Popa, niciodată. Vrei? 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 Îți aduc. Pizza. Ia uite, bă, ia, bă, ia. Pizza. Limita Trage- e cerul, așa. Trage aici, Limita domnul e Brăd, cerul. aici, imediat în stânga, Da. așa. Siglele de pe lateral, da, sunt exact ca la Ferrari, doar pe GT. Dacă vezi 408 cu Până sigle pe diagonală, lateral, da? Cum? O dau Diagonal, așa? așa. Mai, las-o virat. fii atent. Butonează la consum acolo. Stai, lasă înainte de consum. Deci, n-are auto-hold. Sau așa ai crede, da? Pune piciorul Așa. pe frână Da? și apasă pe ăsta în jos, pe minim, da? Așa. Pe minus, da? Da? Și acum ai piciorul de pe frână. Autohold. Autohold. Autohold, că se vede. pauză, fii atent acolo. Da, autohold. Că Ca la spusă pauză. medolie. Asta, așa activezi autohold-ul la mașina asta. Bravo. Dacă Vezi, are te uiți autohold. aici, zicea, n-are autohold. Bă. Da, zici că n-are, dar are. N-au pus de ăsta pianul black aici pentru că Se- se vede. Da, s-ar Se fi și zgâriat. zgârie, se Exact. face de la Deci mâini urât. unde pui mâna, nu e piano black. În rest, unde nu pui mâna, Da. e Cu numai toate că e piano black. foarte, uite, vezi? Acum îl ștergem și dacă închid ușa și o deschid de 2 ori, iar e praf. Da. Că așa e în toate Da, mașinile. așa e da. urât dacă n-are. Oricum, Păi da, e o ar fi mașină, arătat ieftin dacă n-avea. Avem piele pe mânere. Chiar e o mașină făcută bine. De ce moale plafonul, are buretele la groase, ia uite. Mhm. Știi cum probezi un plafon dacă poți să speli sau nu? Cum? Uite, pui degetul așa. Mhm. Și dacă e vechi și are buretele la terminat, îți rămâne degetul în el. Aha, Și până la dacă îl speli se dezlipește a doua zi. am înțeles.
Dacă face așa și revine, merge spălat. Vedeți consumul. Eu zic că e undeva la 9. Păi eu Acum știu am mers, cum că i-am ajung. dat în gură. Fii atent. Ia. 9,5. E Da? bună. Dar pe ultimii 393 e 6,6. E bine. Știi? Adică în București, bine, noi am mers în regim de test drive aici. I-am mai dat, am mai frânat, am mai dat o curbă. Da. Dar eu am venit cu ea de la București la Craiova. Am mers în București mi-a consumat 6 și un pic. Pe autostradă 6 și un pic. Uite ce ușor se acționează butonul de închis. După aceea, după Pitești mi-a consumat 7 și ceva, că i-am dat în gură, că am stat la un accident, jumătate de oră și după aia m-am grăbit să ajung. Plus Craiova, plus ce am mai dat Robi în gură și Mihai, 6,6. Nu e rău pentru o mașină de o tonă jumate cu 3 oameni în ea, motor de pe benzină cu cutie automată. Din poziția asta a mea, Da? dacă îmi pun volanul așa la maxim, Da. nu văd deloc. Dacă Păi îl da, dau... tu nu conduci așa. Păi nu. Dacă îl dau la maxim în jos, trebuie să mă ridic cu scaunul mai sus. Deci ia trageți Și pe eu aș tine. vrea așa. Uite așa. Și văd, știi, de aici, din poziția asta, văd până... Ia uite, eu mulțasem încolo cu mâna. Doar jumate. Da. Și 3D-ul... 3D-ul, stai, nu acolo, aici. Fii atent. Aici. Ia stai și să merge vedem cu dacă să-l ochelari? prindem. Sau cum? Cum adică? Nu merge cu ochelari, vine singur. Punem ochelari. Vezi, se mută informațiile de acolo. pe alt ecran care e proiectat. Și mașina asta, zici, pe bune că e strada mai departe. Și e așa. Bă, le-a mers mintea, domnule. Pune ce are aici? Ia ce are? De ăla. Ia uite, bă, ce facem asta? Hai, bă, că Robert... Ușa stânga față de Bă, tu scris, cu ia Robert să vă filmați amândoi, că faceți Ia un uite, episod de bă. 3 ore, cred că. Ia Ce mai uite, găsiți, bă, mă, pe acolo? Bagi fise, ce bagi ca să o pornești? Ăla ai suport de monede. Pe una decât bagi. Sau bagi mai Nu multe. adică una. Ia, fii atent, stai. Ia uite, bă, la ei Bă, acum. Stai, că vreau să arăt ceva. Fai de Ia arată, capul domnule. meu, bă, n-am văzut așa ceva. Oprește-o, Robi, măcar. Asta de mult voiam să vă arăt. Arată-mi, Asta e punguța mea cu fise de spălătorie. Craiova, București, Iași. Punguța cu 2 bani. Așa? Da, le colecționez. Și nu-ți intră acolo. Cum naiba să nu intre? N-au, bă, cum că sunt prea mari. Fumez. Și aia mică poate. E? Domnul Ruci. Ce are, mă? E, ai gaură în mână. Bagi de 50 de bani, de 10 bani. Da, Sau de un 50 euro, de nu știu. bani, 1 euro, da. Da, că alea groase. 50 de bani sau 1 euro. Vezi ce înseamnă să n-ai ochiul formatul, de când te văzut cu ele, mână nu intră. Cum mi-aduce o ușă de pasat să o pun la un polo. Nu merge. Bun, Da, uite, asta dacă fiind ți-aduc o spuse, ușă de pom, mi-o acest pus pe un episod Psycho. trebuie încheiat cu rugămintea ca să vă abonați la canalul Automasterchef by Mihai Popescu, Exact. la mașini cu Luci Popa Așa. și să apăsați pe butonul de like la începutul episodului următor, că în episodul ăsta am uitat să vă spunem, să apăsați pe clopoțel ca să fim la curent cu tot ce postăm. Pe domnul Preda îl găsiți la mine pe canal în rubrica despre și descrierea tuturor clipurilor și noul service de la Izvorul Rece, strada Maria Rosetti. Numărul 80. E lângă sediu Zamdei. Da. Mă, vii cu curierul? Păi da. Hai, Pe de mine mă capul. duce curierul acasă. Bine, te aduce curierul. Ia zi, domnule. Dumneata îți recomand Eu nu să mai ții numai mașini, să o vinzi pe aia să ții una cu un panoramic. Fără mentenanță, fără nimic, să te plouă în cap. Hai că știi că acum e Sandero Stepăi cu panoramic. Bă. Ce? Da, am Nu pus trebuie trapă că pe nu Sandero cred așa Stepăi. ceva. Am pus Unde, trapă domnule? pe Sandero Stepăi. Cum să pună? Bă, A pus trapă sau panoramic? Trapă, nu panoramic. Du-te, bă, de aici, lasă-mă. A pus trapă pe... Lasă-mă în pace, nu strica duminica. În Bine. sâmbătă. Gata. Bye, bye. Mulțumesc pentru Uite cum se atenție. oprește motorul. Mașini cu Cheie Luci Popa lipsă. se încheie. Stai puțin. Ține apăsat. E lipsă, fii atent. Ține Apăsați mai lung. Apăsați mai lung. Pe cât? Uite, s-a oprit. Mai lung. S-a oprit și Hai, mă, facem poza, popa. s-a terminat și episodul. Hai. Bă, fii atent aici, bă, că e frumoasă pe bune. Chiar îmi place. Ce să mai facem poze, să avem amintire?